să vă fac o scurtă prezentare a ceea ce vedem aici în față. Hainele și laptopul. Două prosoape, două perine astea micuțe gonflabile. În spate, în top case, mai avem chestiile astea de oale, primus. O să vă lăsăm acum cu un timelapse. Ne punem să adunăm de aici, facem cortul și după aia ne auzim pe vorbă reală când facem de mâncare. Să punem pe cronometru să vedem în cât timp ne umflă o saltea din asta micuță. 39 de secunde. Și uite poliția de frontieră de la Nădlac. Da, suntem în Schengen. Eu nu pot, că să ne minde iut. Salutare, dragilor! Hello! Aici motocicliștii. Da, foștii dubițari motocicliști de la Lucifer Videographer, Robert Și Iasmina. și uite poliția de frontieră de la Nădlac. Da, suntem în Schengen. Așa că dacă toți suntem în Schengen, duminică vă vreau la vot, da? Să continuăm tradiția, mergem înainte cu spiritul european. Plecăm la drum. Hai, ce fain e să fii din nou pe motor. Acum trecem granița dintre România și Ungaria. Nu este absolut nimeni la vamă. Uite că totuși oprește lumea. Totuși să vadă cine ești și de unde vii și unde te duci. Hai să vedem. Hai să vedem. Eu nu pot, că să ne minde iut. Vezi dacă ești motociclist. Te duci. Bun, nu au avut treabă cu noi. Da. Și welcome to Ungaria, again, pe motor. Primii 50 de kilometri am făcut deja de acasă și mai avem fix 350. Robert a promis că nu o să mai meargă cu motorul prin Ungaria, dar uite că nu îi se arată. Ați văzut clipul postat acum vreo 2 zile. Trebuia să plecăm în formula de trio cu dubiță, remorcă și Transalp, dar nu s-a arătat că dubița face mici figuri, ceva mufă la injectorul 2 și nu riscăm, nu am reușit să îl punem la punct, așa că din nou cu Transalpul. Va fi fain, chiar mi-a lipsit să stăm la cort, să mergem cu motorul. Astăzi ne vom campa la Nirfas Camping and Motel din Nagykanizsa. Mergem până în capătul Ungariei, avem 400 de kilometri până acolo. Toată tura asta vrem să stăm strict la cort, nu vrem să ne cazăm niciunde. Așa că o fi fain, vremea se anunță bună. Avem 15-16 grade, maxima de 18-20. Încercăm să ajungem până în zona aia de Innsbruck în 3 zile, să stăm 2 nopți. Una în Ungaria, una în Austria și abia a 3-a zi să ajungem în zona aia, pentru că sunt 1000 de kilometri. Ei, nu vrem să ne rupem, o luăm așa mai lejer un pic. Hai că avansăm. Ne mai arată fix 300 de kilometri, deci am mai făcut 50 din Nădlac până în Szeged. Acum traversăm Szegedul și avem așa amintiri mixte în ceea ce privește acest oraș, pentru că la întoarcere din tura noastră din Norvegia am avut un mic accident la un semafor un pic mai în față de aici, chiar peste pod. Ne-am înfipt într-o mașină așa un pic. Uite, s-a făcut galben, exact ca în cazul meu, și mașina din față a pus frână ca la Formula 1, cum pleacă aia, doamna așa a oprit. Și am avut cam distanța asta, dar la 50 la oră nu am mai putut opri, plus că nu mă așteptam să se oprească. Și atunci automat am pierdut cu timpii de reacție și aia a fost. Ne-am înfipt un pic, am spart farul,
Am îndoit un pic carenele, dar s-a refăcut totul. De atunci am fost și în Muntenegru. Avem mii bune de kilometri de la faza aia. Da, învățătură de minte. Trebuie păstrată distanța cât de mare posibilă, că nu știi niciodată ce face ăla din față. Și chiar dacă moral e vina omului, legal cel din spate e de vină. Vă arăt imediat intersecția, că acum ajungem acolo. A fost, cred că, penultimul semafor din Szeged, că ăla din spate e ultimul la ieșire. Și noi ne-am înfipt în doamna aici, la semaforul ăsta, venind din direcția aia încoace. Și unde vedeți Renault-ul ăla negru, dacă se vede pe cameră, pentru că e filmat foarte wide, acolo ne-am băgat în dânsa și ne-am dus aici pe trotuar și ne-am făcut amiabilele. Am văzut dacă mai putem pleca cu motorul și am putut, nu s-a îndoit nimica. Aveam de aici 2 ore până acasă, 100 de kilometri, și după 11.600 de kilometri a fost singurul mic incident, de fapt singur incident de ani de zile. Bun, CarPuride ne zice aproape 5 ore. Apropo, ăsta e ăla 702 Pro. Anul trecut, în tura de Norvegia, l-am folosit pe celălalt, modelul anterior al lor, care era și un pic mai mic, la W502, fără Pro. Ăsta Pro are ajustarea luminozității automate, are aici un senzor, are barometru, adică ne arată altitudinea, și are ceva funcție de a te conecta cu 2 intercomuri la el. Dar noi nu-l folosim așa, doar eu singur îți conecta la el ca să aud Google Maps-ul. În rest, eu cu Iasmina comunic așa, verbal. Și am mai trecut 100 de kilometri, am ajuns la Baia, scris cu J în loc de I, și ne-a cam luat foamea. Acum am băgat aici pe CarPuride o stație din asta de benzinărie, un Shell, cu speranța că găsim hot dog. Ei au hot dogi aia foarte buni, cu cavanos. La Iasmina îi place la cu crembuș și cu brânză înăuntru. Așa, se face așa o brânză topită, cumva e fain. Și să-și cumpere Iasmina un cappuccino eventual. De alimentat nu e nevoie, am doar 150 de kilometri făcuți de la Nădlac până aici. Ar trebui să meargă până la Nagykanizsa, să avem 350 de kilometri, o să fie cam la limită. Consumul meu acum împachetat așa și mers 70, 80, 90, cam acolo, 5,4, 5,5, cam așa. Ne auzim în benzinărie când ne luăm de mâncare. O pauză bine meritată, un hot dog, o cola, un cappuccino. Buy me a coffee, cumpărați-mă cafea. Ne ajută. Bine, continuăm imediat drumul. Vremea e mai faină un pic. Și soarele până acum a fost înorat, am venit cu 14-15 grade. Acum sunt cam 17-18. Nu-i caniculă. E fain, oricum vremea asta pentru motor e ideal. Hai să repornim la drum. Full echipați. Guma e bună, lanțul e nou, tot kitul. Altfel stă problema acum cu stomacul plin. Putem să ne continuăm drumul. Mai avem 200 de kilometri pe astăzi, suntem fix la jumătatea drumului. Dacă pleci din Arad și te duci la Nagykanizsa, Baia pe hartă e fix la jumătatea drumului. Cam asta e traseul pe care îl alegem noi în proporție de 90% tot timpul când trecem Ungaria. Cea mai faină rută aici prin sud. Drumurile sunt decente, calitativ, traficul e moderat, mai treci mici sătulețe, dar per total e fain. Noi la Transalp, chiar acum înainte de tura asta, strict kitul de lanții l-am schimbat. Uleiul doar l-am verificat că am 5.000 și un pic de kilometri, încă era curat, fain, galben. Nu avea sens să-l arunc. Mai bine facem tura asta și îl schimbăm ulterior. Și de vreo 2 săptămâni i-am pus baterie nouă, pentru că aia a început deja să fie slabă și cum a trecut iarna, abia mai învârtea. Era un Bosch
Baterie pe acid de 5 ani aproape am avut-o pe motor, din august 2020. Și uite că a fost ok până în iarna asta, acum lui 2025. Acum au primit baterie cu gel full bat, vreo 250 de lei am dat pe ea, mi-a comandat-o Otimoto din Arad, îi mulțumesc frumos. Și uite că până povestim trecem Dunărea. Uitați cât e de lat aici la Baia. Și sezonul ăsta moto 2025 folosesc tot casca de la Nex, modelul X WED 3. O am de anul trecut din primăvară, de la Albert, de la Biker Fan Shop. Îi mulțumesc frumos pe această cale că mi-a pus-o la dispoziție să o pot testa și folosi pe termen lung. V-am tot povestit de ea de-a lungul clipurilor de anul trecut, dar doresc să vă reamintesc că tot cu ea îs și am o părere foarte bună despre casca asta de la Nex. Eu am deja peste 20.000 de kilometri făcuți cu ea. S-a comportat chiar foarte bine. Am fost atât în tura de Norvegia, cât și la căldură prin Muntenegru. E ventilată fain, ai vizibilitate bună cu ea. E foarte deschis aici tot. Modelul ăsta KO Blue Carbon vine din start cu două viziere, pe lângă cea transparentă vine și cu asta fumurie. Eu am mai luat încă una extra din aia așa roșie, dar nu prea îmi place cum se vede prin ea, că albăstrește foarte mult imaginea. Eu am crezut că o să văd ca și prin ochelarii aia de ceață, așa un pic galben, dar nu. E foarte albastră imaginea, cui îi place foarte bine, mie nu-mi place. Am mai pus pe ea și acest intercom de la Sena, XCOM 3 Pro, și ce mi-a plăcut foarte mult la casca asta e cozorocul ăsta care chiar apără de soare dacă îi lași extensia asta mică în față. Și faza tare e că vine cu pin lock, ceea ce te ajută foarte mult, și cu montură pentru action cam, cum folosesc eu acum aici pe cioc. Se poate monta una lateral aici și încă una în vârful capului. Astea toate vin la pachet. Foarte, foarte fain. Și din ce am văzut la cei de la Biker Fan Shop pe site, am mai scăzut prețul de anul trecut. Anul trecut era vreo 3300 de lei și acum cred că e vreo 2600-700, ceva de genul. Dacă aveți nevoie de o cască de adventure, de touring, e chiar faină. Și până am tot povestit, mai avem doar 125 de kilometri până la cazare, la campare, de fapt, la cort. Am ajuns în Naci Canija după o grămadă de ore. Acum e ora 4:40 a României, 3:40 a Ungariei și mai avem 5 km până la camping. Am alimentat la fix 350 de km cu 17 litri 60, un consum de 5,02. Foarte bun. Bine, a venit încet. Am venit majoritatea drumului cu a patra la 70-80 și destul de puțin cu a 5-a la 90. Foarte bun consumul pentru cât îți dă încărcat. Mă așteptam la 5.3, 5.4, 5.5, cam acolo. Am luat Iasmina un chips, băgăm o apă și mergem la camping ca să mai prindem vreme bună, să putem să facem cortul, să facem ceva de mâncare, să apuc să copiez materialul de asta, să mă apuc de editat. O fi fain. Și am intrat în Naci Canija dinspre partea aia altă, pentru că ne-am fost și mai înainte în Naci Canija, doar că ne-a dus cumva pe centură și am ocolit un pic ca să nu venim prin aglomerație. Uite, aici e locația Bănescu, o recunoașteți deja, de câte ori am tot fost. Uite că e și lumea, am zis că nu-i nimeni la camping, dar uite că e o mașină de Germania. Uite, Nirfas Camping and Motel. Ce frumos e, nu? Da, eu zic că aici e perfect. Să avem și curent
Noi am stat aici tot la cazare. Și acum o zis doamna, zice, vai, dar ați ajuns cu o zi mai repede, că nu m-am așteptat să ajungeți mai repede. Zic, nu. Am crezut că voi aveți o rezervare de cameră, că tot la cameră am fost aici. Hai să vedem aici curentul. Perfect. Perfect, uite. Direct la 220. În mod normal, o zis că pentru laptop, telefoane nu se percep taxe, dar noi avem încălzitorul ăla mic de 300 de W, 260 de W și n-am vrut să fiu țigan și am zis, dacă o fi frig, noi o să dăm drumul, avem un încălzitor mic. Mi-au făcut socotel vreo 6600 de forinți, care vine în jur de 17 euro și am lăsat 20 de euro, că am zis că o să folosim și curent. Da, și uite ce tare că acolo avem apă. Și uite, o măsuță unde ne facem de mâncare și stăm. Hai că înainte să ne apucăm de despachetat, să vă fac o scurtă prezentare a ceea ce vedem aici în față. Transalpul nostru din 2001, model 650 cm3, cu aproape 208.000 de kilometri la bord. Sperăm să-l ducem puțin peste 210.000 acum când ajungem acasă. Avem 3 cutii mari de la Givi, în spate modelul de 58 de litri, lateralele de 48 de litri. Avem 2 genți sau cum se numesc astea, dry bag-uri din astea mari de la SV Motec, astea le-am luat de la Motomus anul trecut. Unul îi de 26 de litri, celălalt cred că de 18 litri. Ceantă mare de rezervor de vreo 30 de litri, cea mai simplă de lei, dar e perfectă, e cu magneți, cu buzunărașe, cu tot ce am eu nevoie. Aici avem 2 gentuțe pe crash bar de 6 litri fiecare, 2 scaune de camping, căștile noastre, cum v-am zis, Nexul meu XV3 și Yasmina are o cască XS, modelul HX145, că ați mai întrebat de ea. Are și cioc din ăla ce se pune și se dă jos. Parbrizul ăsta mic, fain, modelul Rally de la motorcyclescreens.eu. Ce mai avem? Pe spate o anvelopă de la Dunlop, modelul Trail Max. Kitul de lanț nou. Carpuride-ul care îl folosesc pe post de navigare. Șaure tapizată și cu încălzire. Mânere încălzite de la Oxford. Crash bar-uri Givi, cric central. Și cam atât. Hai să ne punem să facem cortul. Sistemul de cutii, ca să pot să folosesc astea imense de la Givi, astea cu 4 puncte de prindere, 2 sus, 2 jos. A trebuit să-i fac mici adaptări, am un clip special făcut pe tema asta. Sistemul ăsta este modificat. Am cumpărat de la cei de la Motomus adaptarea, doar că nu a mers 1 la 1, pentru că e model mai vechi de suporți laterali și a trebuit o mică improvizație, dar ideea e că funcționează și ați văzut că am făcut toată tura de Norvegia și uite aici, cât de simplu. Uite aici cât e de fain, nici nu zici că nu e de aici. În mod normal ăsta ar trebui să vină la nivel cu ăsta și atunci nu ar sta cutia foarte puțin în afară, dar ideea e că îi țapă, rezistă, e ce trebuie. Fain. Noi tot timpul ne ducem după noi Oxfordul ăsta, husa de ploaie, oriunde și acasă și în excursii peste tot. Deja la cât am tot tras de așa am băgat-o și am scos-o, s-a rupt husa, dar nu are nimic. Hai că dacă suntem la nivelul ăsta, tot am vrut să vă arăt eu în turele trecute ce cărăm noi după noi. Păi hai să vedem repede, uite, în dry bag-ul ăsta mic am împărțit greutatea să fie și într-o parte și în alta. Păi aici avem un termos, ăsta ce l-am primit de la Autin, gel de duș, deodorant, ochelarii lui Yasmina de protecție pentru telefon, ochelarii mei, tot de protecție, protecție antivânt pentru Primus, prelungitor din ăsta clasic de cameră sau cum să-l numesc, încălzitorul nostru pentru cort, de care v-am spus că maxim e 350 de W, dar dacă îl folosești mai pe minim undeva la vreo 260-270 de W. Tiny Pump de la Flextail, v-am mai spus și în alte clipuri, o să vedeți ce fain umflă salteaua. Are 3 funcții, videază, umflă și lumină. E foarte fain,
Să găsiți la asta și în descriere link spre el. Avem 15% reducere pentru cei ce comandă de pe Flextail. Mai avem aici ceva băț selfie stick cu picior din ăsta trepied, adaptor să avem pe ce să-l punem și un prelungitor de 10 metri pe care o să și folosim. Asta a fost în dry bag-ul mic. Hai să trecem la dry bag-ul mare. Folie subcort, sandale șlapi, tenda aia noastră ce am folosit-o la un moment dat și la Dubiță, dar ați văzut că cei de la Authentic Overlanding Gear ne-au trimis o marchiză adevărată șmecheră, de asta e perfectă pentru cort acum, și o măsuță de la Decathlon care face echipă cu scăunuțele alea micuțe și o încăput la fix aici jos. Ia cât-o. Hai să facem până la capăt toată prezentarea, să vedem ce avem în cutia numărul 1 sau 2, nici nu știu că nu avem. Astea mi le-am desfăcut, aici avem chestii din astea personale, de duș, de baie, prim ajutor. Așa. După aceea, aici avem hainele și laptopul. Două prosoape. Laptopul care îl vom și folosi imediat. Aparatul de cafă al lui Yasmina cu capsulele aferente. Autinul și la asta găsiți link în descriere. 10% reducere pentru cei ce comandă de minim $100 de la cei de la Autin. Astea le și pun înapoi. Și vă spuneam că pompița noastră și videază. Avem așa vidate hainele. Astea sunt hainele mele. Astea sunt hainele Yasminei. Așa ne transportăm noi lucrurile. Și ultima treabă, două perine astea micuțe gonflabile, le mutăm dincoace, saltea, deocamdată una, imediat o să vină cealaltă, cortul, asta e partea de jos și partea în care dormi, cum ar veni, camera, asta este husa acoperitoarea, bețele, salteaua numărul 2, cuiele, foaie de cort sau cum se numesc asta, pătură pentru interior, 140 pe 170, tot din Decathlon, pe vremea aia, cu vreo 2 ani jumate, cu vreo 50 de lei, face mult în interior, și 2 saci de dormit de la Trim cu specificații minus 25 extrem, minus 8 limita și minus 2 confortul. Asta cred că este al Yasminei, că e cu roșu, și ăsta verde a meu e la fel, tot așa, minus 25, minus 8, minus 2. În spate, în top case, mai avem chestiile astea de oale, primus, ceva mâncare, de ronțăit, apă, suc, și cam astea sunt lucrurile pe care noi le avem la noi, în general, când plecăm cu motocicleta. Poate vă ajută, poate nu. Lăsați-ne un comentariu dacă doriți să aflați, nu știu, mai multe, poate aveți întrebări, ceva ce am omis să spunem. Ca și scule, probabil întrebați ce ducem cu noi. Nu duc foarte multe lucruri. Am trusa de scule aia de sub șaua cu cheile de bază. Am tot timpul la mine un cablu de ambreiaj, un releu de încărcare de rezervă, niște rulmenți pe spate, camere, compresor mic din apă aer de la Xiaomi, ulei de completat, echipamentele de ploaie și cam atât. Nu știu dacă am omis ceva. O să vă lăsăm acum cu un timelapse. Ne punem să adunăm de aici, facem cortul și după aia ne auzim pe vorbă reală când facem de mâncare. După cum vă ziceam, aceste Tiny Pump, este modelul X2 de la Flextail, au mai multe capete din astea, mai multe diuze. Ăsta în mod normal îl folosim pe partea asta altă pentru vidare, dar acum văd că aici pentru umflat merge foarte bine băgată și guma asta aici. Uite ce fain e.
Și ce mai vreau să fac, că n-am făcut niciodată, nici măcar de curiozitate, să punem pe cronometru să vedem în cât timp ne umflă o saltea din asta micuță. Dăm pe cronometru și în același timp dăm drumul și la pompiță, dublu click. Cronometrul merge de 5 secunde și salteaua se umflă. Deja e umflată 85%. Mai un pic. Ideea e că eu nu o să vreau să umflu foarte, foarte tare, că după aia mi-e prea mult. Stop. Și a durat 39 de secunde. Eu cred că v-am mai zis de pompița asta și cred că ziceam din alea 2 minute, am zis eu că durează. Nu știu de unde am luat. Deci 39 de secunde să umflăm o saltea din asta. Încă pentru mine, vă zic, e un pic prea tare umflată, eu trebuie să mai las un pic aer afară din ea. Că mie îmi place să fie moale, să mi se înfunde șoldul, umărul. Deci mai las un pic afară din ea. Ceva de genul. Cam așa o țin eu. Am terminat de făcut cortul, iar acum mergem la baie să vedem cum e, că n-am fost niciodată. Și să luăm și apă să ne facem niște paste. Îți place bluza? E faină? Da, e un pic chili. Foarte fain aici, așa liniște, avem animăluțe. Foarte fain. Mi-a fost dor de cort, de toată treaba asta. Am golit și șprițul, după o zi lungă, treabă un pic. Buy me a coffee, cumpărați-mă o cafea. Uite ce faină e locația asta, să stai aici, să-ți faci un grătărel, să stai cu laptopul. Uite, ghiuvetă, să speli Îmi vase. speli vase, aici venim și noi după ce terminăm pastele. Da, corect. Uite, poate aici lăsăm, că de aici luăm apă. Da, putem lua apă de aici. Exact, hai să vedem. Să aruncăm și sticlă. Să mergem până la baie. Na, noi sau ferfi? Nu știu, mă duc aici. Noi ăsta e noi, adică Da, eu nu scungurește, îmi de pare. femei. Hai să vedem, o femei înăuntru. Nu. Vezi? Pe ușă scrie femei și înăuntru numai WC-uri. Ceau, ne vedem aici târziu. Să vedem aici la bărbați. E frumos. Chiar arată bine. Spuneți voi dacă nu sunt condiții faine, că eu zic că îs. 2 dușuri, 2 WC-uri. Ce avem noi aici? Un cap de Primus foarte vechi, cred că l-are Robert din 2006, de la MSR. Dar își face treaba. Aia contează. Strângem bine. Și vom face niște paste de la Băneasa cu 4 feluri de brânză. Sperăm să fie bune, că numai asta avem. Iar aici am băgat 500 de ml de apă. Și eu zic că sunt ok. Le-am fier destul, s-au umflat, s-au făcut faine. Hai să le lăsăm un pic la răcit, le dăm un pic de piper și gata, e de servire. Dragilor, pastele gata, piperate, fierte, tot în regulă. Încheiem și ziua. Prima zi, cât e astăzi, ce dată e? 13 mai 2025. 400 de kilometri. Arad, Nagykanizsa, mâine spre Austria. Vreme bună. Pe joi avem un pic de emoții cu ploaia, dar Da, chiar atunci trebuie să ajungem la camping acolo, la Innsbruck. urmărim starea meteo și vedem ce-o fi. O fi cumva. Mi-a rămas piperul în gât. Mulțumim frumos că ne-ați urmărit. Nu uitați să ne dați like, comment, subscribe, cumpărați-mi o cafea, buy me a coffee și ne vedem mâine în Austria. Să intrați, vă rog frumos, acolo unde scrie mai mult, în descriere și verificați toate linkurile noastre de afiliere. Poate sunteți interesați de ceva de acolo. Ne ajută și pe noi și pe voi. Ciao! Ciao!